Doamnă dragă din fața telefonului, te rog, nu trece mai departe. Dumnezeu știe că ești obosită și că porți prea multe poveri în inimă. Dacă ai nevoie de ajutorul Lui, te rog, oprește-te 30 de secunde și dă-mi voie să mă rog pentru tine. Tată Ceresc, atotputernic și plin de iubire, te rog să mângâi Tu însuți inima acestei femei. Eu nu știu prin ce trece ea acum, dar Tu știi. Tu îi vezi suferința și îi cunoști luptele din suflet. Te rog, ajută-o să creadă că, indiferent de greutăți, Tu ești cu ea, căci Tu faci ca toate lucrurile să lucreze spre binele celor ce Te iubesc. Doamne, așa cum Tu poți liniști vântul și marea, te rog, transformă-i îngrijorarea în pace, durerea în bucurie și slăbiciunea în credință. Fă-o să simtă în adâncul inimii că este iubită și ocrotită de Tine. Îți încredințez și familia ei, fie ca dragostea Ta să-i înconjoare. Păzește-i de orice rău, dă-le adevăr și înțelepciune și apropie-i de Tine ca să trăiască în pace sub privirea Ta toată ziua. Dacă primești această rugăciune, scrie Amin și distribui-o persoanelor pe care le iubești.